Da, stai așa. Cum măseaua asta de metasul ăla. Facă cheamă pui. Că te vede mami acum, că ești nebun. La Poroschia te duce. Cum să-i mai fac? Îi mai fac și alte figuri? Dacă îl vede mami făcând așa, să crucește săraca. Și ce dracu e mama? Ce ai la mine? Da. Lasă-mă, vin. Hai mă, moarte. Zice ce divaci ești. Hai mă. Le și am cu astea. Le ai, da. Ia. Poți și freza, ai uitat să faci freza, dracu. Așa parcă e de-te. Ai și muzică acum. Nu-i pere. Cred că vodka asta județean pe răjul ăsta. Știți, zău, dacă mie îmi vine să vezi De ce faci? Ce face vodka de mă? Să-ți dau Două căpățâni. Îți dau două căpățâni cu la revedere. Hai, bă, te că îți face cu ochii ăștia. Mă sun și îți dau asta. Eu, Dansează acum, lasă-l, trece muzica. Doamne. Ce mai important? Crezi că acum când te văd așa nu mai pot. Dar când eu ai face și așa. Mai faci așa. Să nu faci așa, bare, dracu. Bă, cum vrei tu. Și de o mână fac Mai așa. destupate la minte acum vreo 5 ani decât eu. Da. Ia. Era? Ia mă, unde erai dracu, tu mai destupată ca mine. Nu era mai... Ca mine, mă. Niciodată. Stai așa că acum să dezbracă pe muzică. Ia uite. Ce mă te-ai încălzit? Eu și ți zic când vine rău, stai jos. Doamne, eu nu l-am văzut pe ăsta făcut așa. Vai de mine. Te-a cucerit, Maris, așa fără dansul ăsta? Te văd așa de aici. Grădină, mă. Se poate să te admire. Ia te uiți la mine de Du-te, zătu! De ferește, nu mai stau, stai acolo. mă așa lângă, pleacă în grădină. Pleacă în grădină. Îți dai seama cum le